Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se pot potrivi. Să vedem despre ce este vorba. Bun. În momentul de față, văd pe cineva care s-a sacrificat de curând. Sau cineva care a mințit, cineva care nu a fost sincer și care acum se simte pedepsit. Da? De asemenea, văd și o amânare aici care s-a produs foarte recent, însă văd și o perioadă de final. Deci cineva termină ceva, cineva finalizează un anumit lucru. Cineva e ca și cum invocă tot felul de scuze sau încearcă să-și ia apărarea prin tot felul de situații. Dar văd aici clar o transformare. Hai să vedem personal. Da? Văd aici o energie feminină care are un rol foarte important în viața ta. Poate să fie o persoană dulce, sensibilă, foarte comunicativă, o persoană organizată, foarte sigură pe ea. Și foarte interesant, deci avem aici o întâlnire, avem aici un moment magic. Un moment magic, deci cumva relația aceasta depinde de ambele persoane. Unii e ca și cum vă pregătiți aici, uite, pentru o întâlnire. Vă pregătiți pentru ceva serios. Poate ai cunoscut pe cineva sau poate urmează să cunoști. Poate să fie un prieten sau persoana iubită, cineva care, uite, se îndreaptă către tine. Deci, văd clar aici un cuplu. Pentru alții, poate aveți un cuplu în jurul vostru care, în momentul de față, are un rol foarte important. Au ieșit 3 cărți. Da? Luna. Văd o conexiune aici cu o femeie sau cu zodia Rac, Pești, Scorpion. Cineva credea că poate mai mult de atât. Sau mai văd o persoană care își face tot felul de planuri împreună cu tine, dar e ca și cum viitorul ăsta nu arată foarte bine momentan, pentru că nu aveți nimic clar. Din acest motiv, cărțile recomandă să vă ascultați intuiția. Mai văd și o veste pe care o primești, poate la o vreme de seară, și care are legătură cu o femeie sau are legătură cu o decizie pe care cineva o are de luat. Și mai văd pe cineva care vrea să se elibereze aici. Cineva se ascunde tocmai pentru a veni către tine sau către cineva. Da? Unii poate aflați de un cuplu care are niște probleme. Este clar aici că este nevoie, repet, să vă ascultați intuiția, pentru că fizic vorbind nu o să vă dați seama despre ce este vorba. Și avem o conexiune cu zodia Leu pentru unii. Poate niște discuții, un flirt pe care îl ai cu cineva. Dar văd și o mică provocare care apare. Da? O relație ascunsă. Cineva văd aici că se stresează foarte mult. Își face tot felul de gânduri, pentru că nu înțelege exact ce se petrece. Hai să vedem în continuare, profesional sau financiar, văd aici o bucurie pentru tine. Poate o zi în care te înțelegi bine cu colegii de la muncă, poate tot ceea ce ți-ai propus tu să faci, chiar dacă sunt activități în casă, deci nu-i neapărat să lucrezi, chiar dacă sunt astfel de activități și în casă, în familie, deci lucrurile merg foarte bine pentru tine. E ca și cum primești un premiu, primești ceva
Frumos. Și văd aici niște vești extrem de pozitive pentru sufletul tău care urmează să apară. Poate trimiți niște e-mail-uri, dai niște mesaje, primești mesaje la rândul tău. Și uite, este o bucurie privind o femeie care se află într-o așteptare sau are legătură cu un proiect, are legătură cu ceva în care tu ai investit până acum timp, bani, energie și care în sfârșit se realizează. Mai văd o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. Bucuria aceasta poate avea legătură cu o femeie, bineînțeles, care este o bucurie palpabilă, fizică, și au ieșit din nou multe cărți. Aceste vești pot ține de un proiect la care tu lucrezi aici, poate să fie un proiect creativ. Pentru unii e ca și cum aflați de o veste bună privind o însănătoșire a stării privind o însănătoșire, adică o îmbunătățire a stării de sănătate. Da? Primești niște vești aici, uite, posibil de la o persoană din zodie de apă, rac, scorpion sau pești, sau din partea unei persoane sensibile. Sunt niște vești bune, însă văd aici că e ca și cum e nevoie să mergi într-o ședință, să mergi într-o întâlnire și nu vrei, da? Nu te simți bine, nu te simți ok. Hai să vedem, surpriza. Wow, surpriza pentru tine ține de un moment de liniște, surpriza ține de zona de online, poate surpriza vine printr-un mesaj, printr-un e-mail, printr-o reacție la o postare de pe un site de socializare și este ceva înalt, da? Este legat de ceva la care tu visezi foarte înalt. Și bineînțeles că, uite, avem aici că surpriza vine din partea unui bărbat. Este cineva care pregătește un anumit lucru. Este o persoană mai spirituală sau o persoană diferită față de ceea ce știi tu până acum. Hai să vedem. Uite, cineva va fi curios aici. E ca și cum cineva te va întreba ce faci, cum ești, cum îți mai merge. Poate chiar un prieten sau cineva din jurul tău îți va da o veste, un mesaj. E cineva din trecutul tău sau cineva care a rămas cu gândul la tine. Acestei persoane îi pare rău pentru ceva ce a făcut. Dar îți spune ceva de genul, hai să lăsăm trecutul în urmă, hai să lăsăm tot ceea ce a fost și să mergem mai departe. Poate să fie și un prieten care vine și îți povestește despre ceva prin care a trecut. O despărțire, poate să fie vorba pentru alții și despre o schimbare în general. Hai să vedem mai departe. Văd aici o persoană care va reacționa într-un mod foarte rapid. Deci omul ăsta nu gândește, da? Ceea ce îi vine să spună, aia spune. Și te va surprinde foarte mult acest bărbat sau această persoană. Cu siguranța sa, cu dorința sa. Dar, totuși, văd aici o bucurie, o eliberare pentru tine. Poate să fie o bucurie care vine de la distanță, deci dintr-o altă țară, sau este vorba despre o veste pe care tu o primești și care te eliberează, care te lasă să te simți în voia ta. E cineva care a avut niște probleme la un drum sau cineva care face un drum către tine. Tu aici primești o veste foarte pozitivă, foarte, foarte pozitivă. Ceva se clarifică într-un mod oficial și este clar că se sărbătorește ceva, se întâmplă ceva frumos. Nebunul, deci o nebunie totală, o resetare, o eliberare, un nou început în cele mai multe cazuri. Hai să vedem puțin și acest oracol, ce mesaje are să-ți transmită.
Legătură cu surpriza vreau, în mod special. Bun. Surpriza, așa cum spuneam, vine din partea unei persoane puternice. Surpriza are legătură cu un succes, cu o clarificare. Și fii atent că este ceva benefic pentru tine. Este o persoană sinceră sau cineva care vine cu niște vești bune către tine. Și este ceva foarte valoros. Sau cineva îți spune, uite, te apreciez foarte mult, ești o persoană specială. Veștile pe care tu le primești te vor ajuta foarte mult. Poate este cineva care a ținut ascunse față de tine anumite lucruri, însă această veste e clar că îți va aduce schimbarea. Am mai cerut o carte și a ieșit cartea stabilității, cartea deciziilor, cartea hotărârilor. Și este ceva legat de o mutare, de o schimbare de direcție, de o călătorie și din nou de un succes foarte mare. O să mai cer o carte din partea îngerilor romantici. Îngerii spun să faci acest efort, pentru că iubirea presupune iertare, presupune să faci mereu gesturi constante față de partener, să lupți. E ca un copil relația care trebuie crescută. Și îngerii îți recomandă să ai conversații sincere, da? În care să îți exprimi emoțiile, sentimentele față de cineva anume, față de un prieten, față de persoana iubită. Dacă e să cunoști pe cineva, pentru că sunt șanse de așa ceva, e bine să fii sincer cu persoana respectivă. Mai văd și faptul că un suflet pereche îți va spune aici că are niște probleme cu banii sau în cariera sa. Pe de altă parte, unii e ca și cum aveți o relație cu cineva de la muncă, da? Și acolo, momentan, nu vă puteți oficializa relația, nu puteți comunica, tocmai pentru că voi discutați din punct de vedere profesional, tocmai pentru că sunt niște reguli acolo sau asta vă oprește. Da? Îngerii mai spun să luați o pauză totuși împreună și să vedeți ce faceți. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar sunt ghidată să mai extrag o ultimă carte pentru surpriză pentru tine. Au ieșit mai multe cărți, da? Uite, surpriza are legătură cu o persoană care a abandonat ceva sau cu o persoană care te-a rănit, cu o persoană vicleană. Și cu ceva ce tu vei afla. Și tu aici vei afla ceva anume. E ceva legat de acest bărbat, poate e un prieten, știu eu. Vei afla de o schimbare și de un final. Vei afla cum că ceva se finalizează, ceva se închide. Dar din nou a apărut acest mesaj, deci e cu bucurie pentru tine. Poate cineva suferă privind acest final, privind această transformare și îți va spune aceste lucruri, dar pentru tine este ca o eliberare. Uite ce bucurie văd eu aici. Este o bucurie mare privind un drum la o vreme de seară, privind o femeie importantă. Cam atât, dragilor, pentru astăzi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc pentru like-uri, mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, pentru că ai apăsat clopoțelul. De asemenea, poți să-mi lași în comentarii sugestii pentru previziuni sau pe ce subiecte vrei să mă axez mai mult. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.